Următorul nostru invitat este Silviu Costache, practicant de Ayurveda și lector de Ayurveda, care a pregătit pentru astăzi o temă inedită. E vorba de apariția stărilor modificate de conștiință ca indicator al eficienței realizării procedeelor ayurvedice de regenerare. Sigur, vorbim aici de o întreagă suită de aspecte ce țin de tradiția milenară ayurvedică și în special de o ramură care este foarte mult apreciată în cadrul tradiției ayurvedice și care poartă numele de Rasayana. Cum ai ajuns la acest subiect? În urma unei experiențe personale, nu cu o terapie, deci practic nu cu un preparat Rasayana, ci cu un preparat care este preluat din, să zic, terapiile Grahani, terapiile de absorpție modificată sau malabsorpție. Vorbim aici de un termen specializat în tradiția ayurvedică. Termenul Grahani se referă la problemele abdominale, iar remediile de tip Grahani sunt cele care facilitează îmbunătățirea parametrilor absorpției atât la nivel intestinal, cât mai ales a procesului întreg al asimilării principiilor nutritive. Aveam probleme. Deci, practic, problemele personale, experiența personală au pornit de la problemele pe care le aveam și am, în urma consultării rețetelor terapeutice care erau prezentate în cadrul acestui capitol, am ales o rețetă terapeutică adaptată tipului meu constituțional, vata predominant, kapha secundar. Am urmat această rețetă aproximativ 2 ani și jumătate, timp în care problemele pe care le resimțeam la începutul acestei situații au început treptat să se diminueze. Până la un moment dat în care, în urma unei administrări a formulei terapeutice, a apărut, să zic, o situație, să zic așa, neconvențională și foarte, cum să zic, surprinzătoare. Surprinzătoare, da. Practic, după derularea secvenței terapeutice, am constatat aproape instantaneu că starea mea interioară, se modifică foarte mult. Câmpul conștiinței se expansionează foarte, foarte puternic și au apărut și s-au derulat în interiorul ființei mele o mulțime de stări foarte intense și pregnante și cred că, deci pot să spun că una din aceste stări a fost o stare de entuziasm foarte puternică, de foarte bine, deci de foarte bine ancorare în armonie. Deci o stare armonioasă foarte intensă. Poate că aceste stări, să zicem, le experimentăm cu toții, dar pregnantă a fost intensitatea. Ulterior am stat și am reflectat asupra acestui aspect și mai ales datorită faptului că apariția unei asemenea stări de o asemenea intensitate nu prea este cuprinsă în efectele care sunt enumerate, amintite în cadrul formulelor terapeutice. Numai aici am să intervin puțin. Vorbim totuși de o formulă care este stimulatoare a anumitor parametri digestivi, așa sunt descrise în Ayurveda formulele de tip Grahani și, într-adevăr, ceea ce tu ai surprins este faptul că, de exemplu, ca să luăm în considerare un caz particular care poate fi foarte ușor înțeles, de exemplu, o formulă condimentară din câteva condimente, cum ar fi, de exemplu, ghimbirul, cardamomul sau scurțișoara, poate să îmbunătățească anumiți
parametrii digestivi, ai absorpției și ai asimilării, dar ceea ce este mai puțin cunoscut este faptul că, într-adevăr, atunci când o astfel de formulă este cât mai bine adecvată pe specificul celui care o folosește, ea poate să trezească și anumite dispoziții speciale în sfera conștiinței. Este interesant să pornim de la premiza că, de exemplu, la un amestec condimentar bine ales și adecvat specificului constituțional, poate să apară, deci putem să pornim de la premiza aceasta, o stare excepțională de entuziasm. Asta este ceea ce Silviu sugerează în acest context, pentru că, sigur, vorbim de anumite elemente ce țin de practica avansată în Ayurveda și iată că de la un anumit moment dat, o formulă care ajunge să corecteze anumiți parametri fiziologici, în speță asociați sistemului digestiv, poate să genereze de la un anumit moment dat, când corecțiile fiziologice deja au fost înfăptuite printr-o administrare sistematică, chiar o îmbunătățire a stărilor de conștiință benefice care derivă practic dintr-o astfel de administrare cât mai adecvată. Singura, să zic, prezentarea unei asemenea stări sau cum să zic, o multitudine de stări benefice care apar, am găsit-o în capitolul de Rasayana și este vorba de relatările unor reușite în practică ale a doi practicanți asceți care au obținut un ansamblu de stări specifice foarte deosebite și foarte puternice, ca urmare a realizării procedeului special de Rasayana, numit Brahma Rasayana. Și tocmai de aceea am, să zic așa, am formulat această intervenție pornind de la o formulă de tip Grahani-Drosha și cu implicație către formulele de regenerare specifică Rasayana. Ceea ce aș vrea să adaug este că ulterior am constatat că apariția acestei stări intense am asimilat-o în ființa mea ca fiind un indiciu al faptului că acea administrare a formulei de tip Grahani și-a atins scopul. Ulterior am constatat că cum să zic, n-am conștientizat absolut imediat acest fapt, ci faptul ci continuarea acelei administrări a făcut ca să apară anumite aspecte care ulterior s-au reflectat, să zic așa, oarecum nu negativ, dar au fost resimțite ca fiind o forțare, ca să zic așa. Deci, practic, acea experiență pe care am avut-o a fost un indiciu clar al faptului că scopul a fost atins și administrarea trebuie întreruptă. Deci am putea spune că prin practică ai putut, observându-te pe tine, să constați că administrarea până la un punct și-a atins scopul și a oferit și un indiciu suplimentar sub forma unei stări benefice pe care ai resimțit-o cu o mare intensitate. Exact. Mai mult decât atât, a fost faptul că la o anumită perioadă după această experiență am constatat apariția acelor aspecte care erau prezentate în cadrul capitolului Grahani Roga, la începutul acestui capitol, ca fiind elementele definitorii care arată bunăstarea aspectului transformator în ființă
acesta fiind denumit în Ayurveda prin termenul sanscrit Agni. Ceea ce a fost foarte surprinzător pentru mine a fost că am bifat absolut toate elementele care erau indicate în cadrul acelui, în cadrul prezentării. Așa ca un element de nuanță, ca să zic așa, bunăstarea lui Agni se reflectă foarte puternic în calitatea și aspectul și buna funcționare a pielii. Vreau să spun că la acel moment deci a avut loc o transformare atât de intensă la nivelul pielii încât toate zonele care erau uscate și poate chiar întărite ale pielii căpătaseră o consistență moale, fină și extrem de plăcută la atingere. Și fără o aplicație externă. Fără o aplicație externă, da, exact. Deci, de fapt, locul care l-am perceput a fost pielea de la nivelul coatelor. Și, de fapt, chiar asta mi-a atras atenția. Un alt aspect pe care vreau să îl amintesc este faptul că a avut loc totuși o derulare temporală. Adică din momentul în care am avut această experiență până în momentul în care aș putea spune că au fost conștientizate primele modificări, a fost o perioadă de timp de aproximativ 3 zile, după care modificările care au apărut și care s-au accentuat și care au fost perceptibile au persistat aproximativ 7 zile, după care încet s-au estompat. Acest fapt iarăși a fost, deci l-am corelat cu această ciclicitate a transformărilor care se produc în organism, iar faptul că a durat 7 zile a fost, să zic așa, este legat este corelat cu cum să zic, cu sistemul celor 7 cu sistemul celor 7 exact. daturi, da. Te referi la treptele transformării care sunt descrise în tradiția ayurvedică ca fiind sistemul Sapta Dhatu sau cei 7 constituenți corporali care au în ființă o anumită suită de etape de transformare, dintre care o astfel de suită este suita de 7 zile. Suita de 7 zile, da. În principiu cam asta au fost elementele pe care am vrut să le prezint. Este, să zic așa, oarecum un aspect neconvențional, extrem de neconvențional și puțin amintit sau prezentat în cadrul cursurilor de Ayurveda, ca fiind un element care să constituie un semnal de conștientizare a faptului că ceva important s-a petrecut și că trebuie să luate măsurile care sunt necesare. Sigur, poate să pară întreaga această expunere surprinzătoare pentru cei care ne urmăresc, pentru că ea atinge și totuși se bazează pe noțiuni avansate de Ayurveda și, practic, relatarea lui Silviu este foarte strâns legată de
o zonă de, am putea spune, mare finețe a observației asupra propriei ființe, asociată cu administrarea unor remedii naturale, în cazul de față cele din grupa Grahanii Dosha, care ajută astfel la îmbunătățirea parametrilor funcționale ai sistemului digestiv, cu consecințe care, și cu efecte benefice care nu pot fi de regulă anticipate, care arată mai ales o anumită activare sinergică a sistemelor corporale, ceea ce este un aspect cu totul remarcabil care apare în practica ayurvedică avansată și, mai mult decât atât, corelat și cu dinamizarea în sfera conștiinței a unor stări benefice, ce pot să se dovedească a fi un indicator foarte precis, obiectiv, mai ales prin prisma unei autoobservări atente asupra propriei ființe, asupra nivelului de realizare corectă a unui anumit procedeu. Pot să spun că, într-adevăr, relatarea ta e ca un fel de deschidere a unor perspective noi în practica personală a fiecărui practicant ayurvedic și care oferă astfel posibilitatea unei cât mai atente observări asupra propriei ființe, mai ales prin prisma stărilor benefice de conștiință care pot fi activate și care, atenție, chiar au un anumit specific calitativ corelat cu natura calitativă a remediilor care sunt folosite. Și o singură completare aș mai vrea să adaug, să spun, faptul că sunt formule terapeutice în cadrul altor capitole care prezintă dezechilibre, dar care totuși se constituie în formule rasayana, deși nu este specificat acest lucru. Da, aici tu deschizi din nou o temă foarte importantă care ține tot de practica avansată ayurvedică și anume de la un anumit moment dat, odată ce prin intermediul unei anumite clase de remedii care corectează anumite dezechilibre, practicantul ajunge să obțină rezultatul sub forma corecției pe care a intenționat-o. După aceasta, o folosire adecvată a acelui remediu poate să îmbunătățească starea prin creșterea parametrilor funcționale în sensul care este descris în cadrul ramurii ayurvedice a procedeelor de regenerare, cunoscută sub numele de rasayana. Silviu, îți mulțumim foarte mult pentru această relatare originală și inedită și sperăm să vii și la ediția viitoare cu alte completări și cu alte relatări din practica ta personală care să atingă tot astfel de subiecte de mare finețe din Ayurveda. Mulțumesc și eu. Mulțumim!